avem de toate pentru toată lumea. Sau la o cafea cu piscine. Și premiul merge către cea mai faină toaletă de aici. Ou vin cu bătării. Bună dimineața, Iulica. Hai să vedem. Ce n-am luat aici? Adrian și ala două au dispărut. Le-am mâncat deja. S-au consumat. Două fierte. Eu mi-am luat o șerpastu, a dispărut și asta puțin, nu știu cine a mâncat din ea. Avem un ceai de ghimbir foarte concentrat, foarte ne ustură pe gât. Oricum ne ustura pe gât, deci e bun. Și o super bună cafea. Ia. Super bună cafea. Da, chiar da. Deci chiar recomandăm locul ăsta fain de tot. Aseară a fost super cald în el. Au și cărți. E foarte, foarte, foarte zen. Și tradițional. Asta îmi place mult. Pare că n-am încercat ceva tradițional din meniu. Iar afară arată cam povești. Ia uitați ce bio avem frumos. Cam povești. O să vă arătăm când ieșim. Cam așa arată camera. Profit acum că nu mai e nimeni. Mai e și o oglindă. Și avem aici un colțișor cu cărți. Ia uitați. Am luat să explorăm câteva cărticele. Și asta cu Blue Zones of Happiness. Foarte interesantă. Și câteva cu Nepal. Tot am stat până la 9 și ceva aici să mai fac o filmare cu camera noastră, numărul 12. Am fost într-o anexă. Deci acolo este corpul principal. Noi suntem într-o anexă aici. N-am mai împachetat noi astea fix exact cum erau. Dar vă faceți o idee. Aici a fost patul lui Julie, patul meu. Acum e fain că ai și soarele. Dar peste noapte a fost foarte frig. Am înghețat apa în sticlă. Hai să vedem, am avut și baie. O baie din asta cu bidon de turnat apă. A fost baia noastră. Da, asta a fost camera noastră. În Lungden. Lungden View Lodge. Gata, părăsim Lungden, mergem spre Tame și apoi spre Nonce Bazar. Uitați-vă cum au așezat oamenii ăștia, bolovani ăștia. Să stea așa, pur și simplu, fără nimic. Impresionant. Am ajuns în următorul sătuc, Maralung, 4200 de metri. Și interesant au făcut ei gardurile astea din piatră așa așezată. Mergem pe ulița satului Marlung. Vă dați seama în ce condiții grele trăiesc oamenii ăștia aici. Totul e cărat de portă sau de iaci. Am încercat să folosească la maxim materialele pe care le-au avut aici în zonă.
Iar asta este o grădină. Și arată o grădină. Au pus bălegarul ăsta ca îngrășământ. Iar la primăvară vor planta ce crește pe aici, nu știu exact. Am văzut că au cartofi, spanac, varză. Acolo în depărtare se văd multe ruine de case. Deci asta a fost cândva un sat destul de prosper, dar acum oamenii au cam plecat de pe aici. Pe partea asta a traseului nu vin foarte mulți turiști. Majoritatea merg doar la base camp și apoi se întorc pe același traseu sau pe centru. Fain să vede de unde am venit noi. Acum mergem paralel cu râul ăsta. Am aici la o porțiune mai alunecoasă, ca să zic așa, de s-a prăbușit peretele, dar se poate trece. Nu e chiar așa periculos.
micuțe de astea aici. Și am ajuns în Tame. Aici e surpat pământul foarte urât. Wow, ce urșel fain. Soare cald, bine. Nu o să mă duc prea pe margine că e surpat urât aici. Teren. În curând cred că o să se margineze tot până la gardul ăsta. O să modifice. Coborâm o pantă foarte abruptă spre podul ăla. Culmea este că aplicația noastră nu ne vede pe traseu pe aici. Sperăm să fie bine, pentru că altfel va trebui să urcăm 100 asta de metri diferență de nivel înapoi, sus. Eu zic că ne duce la podul ăla, totuși. E prea circulat podecuța asta ca să nu ducă nicăieri. Cred că e o alternativă. Hai să vedem, dacă avem noroc. Oricum suntem în întârziere. Uitați-vă aici coborâre. Până în valea aia trebuie să coborâm. Wow. Parcă e din ce în ce mai abrupt. Acolo jos se vede și podul vechi. Wow, încă un sătuc drăguț. Vedeți, pe aici sunt mult mai puțin de guest house din asta, pentru că sunt și mai puțini turiști.
Mai trecem încă un râu secat. Cred că au făcut treptele astea aici. Unești au foarte mare grijă și au organizat foarte frumos traseul ăsta pentru turiști. Nu s-a surpat aici, între case, zidul. Wow! Au construit oamenii ăștia. Pe nivele. Wow! Coborâm până în satul pe ăsta și apoi să urcăm pe culmea. Hello! Mai un pic și se întunec afară. Am tot urcat din ultimul satuc. E bine că pe aici avem oxigen. Am crezut că ăla a fost ultimul sat. Se pare că mai e unul. Ce
fain să vedem muntele ăla în depărtare, la soare. Acum intrau după copac. S-a cam lăsat ceața în vale, cred că și peste Namce, dar încă se mai văd vârfurile munților. Am ajuns și la heliport. Wow! Ce au făcut din sticlă de plastic, ia uite! Ăla de reciclat gunoaie, făcut din sticlă de plastic. Ajungem în Namce. Wow! Ce fel să vede! Da. Da, camera din Namce Bazar. Am mutat noi paturile ca să fie amândouă aici. Iulica cu baful ei, cu harta înghețat de frig. Și partea bună e că avem priveliște măcar. E un pic frig, dar na, e normal. Hai că ne-am înșelat, s-a făcut și focul undeva afară. A venit mai devreme și un cățeluș la noi și a venit... stai că am uitat să scot dopul. A venit și ceiuțul nostru de... Ia uitați cât de bine arată. Wow! Ceiuțul de ginger. Ghimbir. Ghimbir. Super bun. Wow! Ne-am pus o grămadă de bine. Fain. Da. Cam așa arată. E foarte fain locul ăsta. Am uitat să filmăm mâncarea noastră. Da, îl filmăm aici pe Adrian, care a mâncat. Ce ai mâncat, Adrian? Ce ai mâncat azi? Cartofi la cuptor, cred. Și eu am mâncat șerpastu. Aceea șerpastu, da, super bună, care bună. e diferită. Foarte bun. Ia uitați ce fiu avem noi de la fereastră. Cât de tare e! Astăzi mâncăm înăuntru. Dimineața, Adrian. Bună dimineața! Și avem așa. Avem șerpastu. Ceva spicy. Deliciosul ceai de ghimbir, care mie îmi place la nebunie. Adrian are micul dejun al campionului. Două. Ia. Thank you. Yes, thank you. Stăm la cazarea din Gokyo, Alpine Lodge. Foarte plăcut aici. Aseară era frig în camera asta să stăm să mâncăm, așa că am fost în altă cameră, cumva o anexă. Asta este încăperea în care am fost aseară, am mâncat. Aici s-a făcut focul. Este foarte fain, o grămadă de stegulețe din toate țările. Cred că este și al României pe undeva. Ia uite, acum este un câine aici. Da. Asta e al României. Și aici am stat, e foarte frumos. Foarte fain decorat. Oamenii ăștia cred că sunt pasionați de fotbal, că am văzut foarte multe chestii astea cu echipe de fotbal, cu... și pe mese erau cu Paris Saint-Germain, Arsenal, o grămadă de chestii, Real Madrid. Da, e o cazare foarte mare. Este Namce. E imediat lângă mănăstire, sus. Imediat cum am intrat, este a doua cazare.
Prima n-am găsit pe nimeni acolo la intrare și n-am stat și am venit aici și bine am făcut că a fost ok. Aici sunt camere. Aici este o baie. Iar asta este o sală de lectură, cum să zic. Faină priveliștea de la geam. O să coborăm mai întâi aici Arnamce, trecem prin centru un pic și mergem spre Monjo. Se lucrează aici intens. Aha. Stăm din nou prin Namce. Cumpărăm câte ceva de pe aici. Ia să vedem. De toate pentru toată lumea. Aici. Căciulițe. Bafuri. Farmacie. Ne-am plimbat un pic pe aici prin Namce și acum plecăm. Interesate roțile astea cum se învârt ele singure pe baza apei. Ce este stupa? Gata. Până aici ne-a fost cu Namce. Aceasta este poarta de ieșire din oraș. Oamenii spală rufe aici mai jos. Noi suntem un pic răciți, un pic mai mult. Ce frumos au pictat ei aici chestiile astea. Wow! Ce fain! Măgărușii care așteaptă să plece în cursă. Aici sunt parcați. Așteaptă și săracii să plece cu buteliile astea. Nu știu unde să duc, în sus, în jos. Adrian a încercat o scurtătură ca să nu mai așteptăm măgărușii și să nu-i oprim, dar el se duce. Mie îmi spunea că mai bine stau aici, dar eu mai bine stau aici, că nu mai bine filmez măgărușii de aici. Ia uitați ce frumos sunt.
Aici se poate face bungee jumping de pe podul ăsta. Oamenii încă mai urcă și acum în decembrie. Aici, din cauza eroziunii, s-a surpat poteca și au făcut o potecă alternativă pe aici, prin bălării. Dar e foarte abruptă. Asta e. După o urcare abruptă, acum avem o coborâre abruptă, trebuie să ajungem înapoi la râu acolo. Sunt foarte mulți turiști care urcă și care coboară, dar nu ne așteptam să fie atât de mulți care urcă acum în decembrie. Uitați-vă la oamenii ăștia săraci cu mâncarea. Cred că am văzut și cu peste 100 de kilograme în spate, dar e incredibil. Nu credeam că este omenesc posibil. Am văzut niște oameni cu niște bare de fier foarte mari și lungi și păreau grele. Astăzi este ziua podurilor. Avem mai multe astfel de poduri de trecut astăzi. Urmează acum încă unul. Wow, ce grădină au oamenii ăștia aici. Dovleci, spanac, morcovi. Ajungem în curând în Monjo, la punctul de verificare, de unde ne-am luat permisele când am venit. Am luat cardurile imediat după Lucla și permisele de aici, după Monjo. Ne-am oprit la prânz, e ora 1 și 11 minute. Cred, era cel puțin. Eu mi-am luat, bineînțeles, șerpastu, 500 de rupii și am răcușit și Adrian și-a luat... Ce ți-ai luat, Adrian? Vegetable fried potatoes. What would you like? Cam așa arată locul. We have this kind of cookies.
Un grup vesel afară. Cred că au terminat traseul. Tot arată foarte bine. A meritat așteptarea, am stat 20 de minute aici. A venit și un cățeluș care se uită cam ciudat, dar nu putem să-i dăm. Ca să fie super, super picante. Și ia uite cum arată mâncărica. Eu mi-am luat șerpastu, Adrian a luat cartofiuri veggie. Iar afară se aud măgărușii. Și cățelușul care poftește, dar nu putem să-i dăm. Stau la o cafea cu pisic. 1,700. Ce tare e chiveta asta, ce mai tare chiveta. E undeva în exterior, așa. Aici este toaleta. Fain. Bună ziua! Bună uita! Bună ziua! Și premiul merge către cea mai faină toaletă de aici, asta cu verde, lângă căsuța asta albastră. Copiii vin de la școală, nici nu știm de unde vin. Sunt așa de veseli și așa de buni care vin. Incredibil. Cred că ăsta e ultimul pod pe ziua de azi. Am ajuns în Pagding. Mergem un pic să vedem dacă găsim pe Michael la Green Village și apoi mergem mai departe spre Surche. Încă au deschis oamenii ăștia, mă uitam să cumpăr și eu niște fructe. Simt nevoia de fructe, dar nu văd pe la nimeni. Adrian e fericit și a luat o mandarină. Ce ți-ai luat acolo? Ia arată la cameră. Ia să vedem. Wow. Michael here?
Mergem către Surche. Astăzi cred că ajungem în jur de ora 8. Ia uite acolo pe casă, hot shower. Mă duc că iar am rămas la căluți. E aproape noapte. Și noi mai avem până la cazare, cred că 2 ore. Poate chiar mai mult în funcție de câtă urcare va fi. Mergem spre Ceblun. Ne alergă niște măgăruși. Sper să-i depășim. Ou vin cu butelii. Mergi mai dai. Ne-am luat un ceiuț de ghimbir cu lămâie, miere, ginger lemon honey, small pot și acest șerpastu, bineînțeles, v-ați obișnuit. Și Adrian și-a luat căcă de albat. Și aici trecem cheltuielile pe carnețel. Și arată super fain. E un loc foarte, foarte fain. Și a venit și comanda de albat cu legume. You have something spicy? Spicy, yes. Și supa de linte. Cea din castronel. Da. Și ceiuțul, care e foarte, foarte bun. Foarte bun, da. Ne luăm și dimineața. Și acum ne-a adus ceva spicy. Avem ăsta din ardei. Da. Ca o sos așa. Și aici avem bonus și un ardei. Pe care o să-l iau eu, da. Să-l țin la tine un pic. Da. La Adrian supa nu mai e de linte, este cu usturoi. Da. Foarte interesant. Da. Și acolo ce ai? Spanac și cartofiori. Da. Super.